același registru artistic, vă invităm la un moment special pregătit de eleva Andreea Câmpan, care ne va recita câteva versuri din creația proprie, cu acompaniamentul la pian al elevei Andreea Boari. Privesc la ceasul cel nemuritor, închid ochii, cuprinse de un etern dor. Ascult tăcerea și o simt aproape, împrăștimii de vise pentru a evada departe. Caut în suflet, în comoara prăfuită, un zâmbet, o floare, o secundă risipită, dar nu găsesc nimic decât povara lumii și aștern încet pe vise decalogul inimii. În viață suntem ace cioplite încet de timp. Ce am acum în suflet, nici eu nu pot să simt. Viața trece și pleacă, de vrei sau de nu vrei. În urma ta rămân doar jocurile ei. Am învățat că în viață trebuie să fii tu și că totul trece, chiar de vrei sau nu. Am învățat că visele nu mor la zi și că odată ele se vor împlini. Am învățat să sper la ceea ce va fi și să mă bucur de tot ce va veni. Am învățat să râd și atunci când îmi e greu și să păstrez amintirea în adâncul sufletului meu. Am învățat să iert greșeala altcuiva și să-mi cunosc mai întâi de toate inima. Am învățat să iubesc, am învățat să zbor și să mă pierd departe prin urme de dor. Am învățat să plâng, căci plânsul e un leac, și să-mi curăț sufletul de ploaie și de praf. Am învățat să cânt când nimeni nu-i cu mine și să mă bucur de zilele senine. Am învățat că nimeni nu-i perfect și că destinul poate fi incert. Am învățat că după nori vine și soare și că dezamăgirea va trece în uitare. Am învățat că iubind vei fi iubit și că totul trece după cum am împlinit. Am învățat că totul se va ofili, dar va rămâne timpul care va vorbi. Am învățat că sunt un suflet fericit și că am în viață un drum lung de împlinit. Am învățat aici să cred în orice vis și să împlinesc ceea ce soarta însăși mi-a promis. Vă mulțumesc!